avansă. Ia. Muuu! Să dracu mă pune pe net. Ia-ți mă mâna. Dă-ți mă televizorul de fața mea. Da, ce diagonală am. Este? Eu nu vrei înghețată. Nu. Alex, vrei înghețată? Laur, vrei înghețată? Laur, mă, că e înghețată. Da, și. Da, care mi-a luat eu. Da, la mea. Și tu? Da, tot de la. Adică nu vreau decât acum. Deci, dar îi primește? Nu îi primește pe aia. Nu te mă, că nu are apar de apucat să detecteze. N-are, mă, n-are ăsta bani, mă. Da, tu ai, mă. Nu, n-am. Mă, nici nu. Să duci un accelerat. Eu am. A, mă rog, Da, am cu milioane. Bă! Da. Mă rog, am. Aici, că Ce e aia? Băi, dă-l ca de stâlpul ăsta pe noi cum a căzut și ăla. Aia n-are nimic, așa cadă. Bă, du-te mă ăștia pe geață! E catină, catină! Uite, de acolo. De unde? Nu mă cade ăsta. Nu mai ține, mă. Asta pe plumb. Nu mai ține, mă. Asta mă să la auto mare pe acolo. Poți lângea? Poți lângea? Să-mi iau. A bute. Care mingeu? Aia ta? Da. Păi, să dă să zici că mai cheamă. Nu sunt, sunt. Păi cu mingea. Băi, eu nu... Nu bani ai. Tu, o vrei să faci și tu cumva? Eu n-am nici unul. Auzi, nu? Bă, ce-ți merge? Cu ce ani ai, mă? Cu ce ani ai? Am început să faci să faci. Ce, mă? Cu ce ani ai? 80. Hai, bă, dacă ai avea 80, mergeai. Da, dacă am 80 muream eu. Nu, rău. Nu știu câte ani ai? Nu știe cu ce ani ai. Gata, așa, 19, pardon. Ia, Ia de ce,